Bine ați venit la un nou rezumat din Mă numesc Zuleiha. Hasmet Ciolac a fost alungat de la conacul Yaman într-un mod rușinos. Cu siguranță, acest lucru va aduce mari probleme în viitor Zuleihei. Vaap, după ce se asigură că Abdulkadir este capabil să primească vești rele, îi spune că Betul se află captivă într-o cameră de a lui Hasmet Ciolac, care o ține legată de picioare și cu căluși în gură. Dar Abdulkadir spune că dragostea lui pentru Betul a fost îngropată în trecut. La biroul companiei Yaman își face apariția unul dintre oamenii lui Ciolac, având porecla sergentul. Acesta spune că are ordin de la Hakan Gumușoglu să-i aducă la cunoștință orice lucru se întâmplă acolo. Astfel că el îi spune Zuleihei că Betul Arkan este ținută sechestrată de Hasmet Ciolac. Zuleiha își adună imediat toți oamenii și îi înarmează, apoi merge la domeniul lui Hasmet Ciolac, unde reușește să-i dezarmeze toți oamenii lui și să o salveze pe Betul. Sigur că lucrul acesta este un prilej de laudă pentru Gafur, care povestește în oraș tot eroismul de care a dat el dovadă. Tot orașul vuiește de vestea că Zuleiha a reușit cu puținii ei oameni să o elibereze pe Betul din enclava păzită de câinii lui Ciolac, unde acesta o ținea captivă. Sub presiunea mamei sale, Betul ajunge să-și ceară scuze Zuleihei pentru toate greutățile pe care i le-a provocat până acum. După aceea se întorc în conacul mic și îi povestește mamei sale că ar fi preferat să moară acolo unde a fost ascunsă, decât să ajungă să-și ceară scuze de la Zuleiha. Nu numai faptul că Betul a fost eliberată ajunge la urechile lui Hasmet Ciolac, ci și faptul că toată lumea vorbește despre casa lui, că a fost umilită. Hasmet Ciolac turbă de furie, neștiind cine a vândut dintre oamenii lui această informație. Mai tânărul slujitor al lui Ciolac tocmai îl auzise în acea zi pe Vaap, vorbind la telefon cu fratele său. Acesta îl învinovățește pe Vaap în fața lui Hasmet Ciolac, spunând că el a dat informația fratelui său despre Betul. Vaap, știind ce urmează, reușește să fugă cu mașina printre ploaia de gloanțe trase asupra lui de oamenii lui Hasmet Ciolac. Betul îndrăznește să părăsească conacul mic, riscând, știind că singura ei speranță este acum în Abdulkadir. Are loc o întâlnire între cei doi, dar Betul nu bănuiește că Abdulkadir a renunțat la ea pentru faptul că, atunci când era pe moarte, ea l-a părăsit, mergând să se căsătorească cu Hasmet Ciolac, lucru pentru care Abdulkadir s-a luptat să-l împiedice, cu prețul vieții lui. Hasmet Ciolac primește o înștiințare din partea primăriei cu privire la o construcție ilegală. I se cere ca această construcție să fie demolată, însă, cum el nu respectă nicio lege, turbat de furie, ignoră orice apel din partea instituțiilor. Nemai având din ce trăi și nemai putând de rușine să scoată capul în societate, Shermin îi spune lui Betul că ar trebui să plece la Istanbul și să lucreze acolo. Betul spune că nu o va lua nimeni să lucreze. Dar Shermin spune cu mândrie că la primul anunț o să-și găsească de lucru, pentru că ea este avocat absolvent de Sorbona. Dar acum îi mărturisește Betul, mamei ei, că nici măcar nu are certificat de echivalare și că până acum a lucrat deoarece i-a mințit pe angajatori. Apare Vaap la conac, iar cele două sunt speriate că l-a trimis Hasmet Ciolac ca să le ducă din nou legate acolo. Dar el spune că nu a fost trimis de către acesta, ci fratele lui, Abdulkadir l-a trimis, ca să le pună să-și împacheteze lucrurile pentru că în scurt timp vor fi evacuate din proprietatea lui. Rashid face pe grozavul înaintea lui Vaap, înfruntându-l pe acesta pentru a le lăsa pe cele două să locuiască în conac. Gafur mai avea puțin și îl bătea pe acesta înaintea lui Vaap, evitând astfel o nenorocire care se putea întâmpla din nou. Prin oraș, Hasmet Ciolac încearcă să adune oameni de partea lui, spunându-le că noul primar, Lutfi, încearcă să lupte împotriva lui pentru propriile ei interese. Astăzi sunt eu, mâine veți fi voi, mai spune acesta. Lutfi hotărăște să-i trimită 3 avertismente, iar dacă nu va ține cont de ele, se va respecta legea, spune ea.
După câtva timp, primăria trimite printr-un angajat ordinul de demolare a construcției ilegale. Bineînțeles că Hasmet Ciolac se împotrivește cu furie. Atunci, este nevoită Lutfi să intervină. Dar acesta o amenință cu arma, împotrivindu-se ordinelor ei de demolare. În acel moment apar jandarmii, care erau deja pregătiți pentru o astfel de acțiune și îi arestează pe cei care aveau arme ilegale, iar lui Hasmet Ciolac totuși îi se dă drumul. Zuleihei îi se face milă de cele două și hotărăște să-l mute pe Gafur într-o cameră în conac, iar pe Șermin și Betul să le primească în anexa conacului, unde locuise Gafur. Betul face niște crize de nemulțumire, crezând că ei i s-ar cuveni un loc în conac, neremarcând faptul că, dacă ar pleca de sub protecția Zuleihei, ar fi omorâtă. Fikret o invită pe Zuleiha într-un loc deosebit, unde urmează să ia cina cu ea. Fikret, în discuția lui cu Zuleiha, are un fel de fâstâceală romantică. Acesta își pregătește inelul pentru a o cere pe Zuleiha în căsătorie. Dar pe când să-l scoată, Hakan, care tocmai s-a întors de la Izmir, află de la conac locul restaurantului și apare și el acolo. Fikret, fiind foarte politicos cu el, îl invită să stea cu ei la masă. Zuleiha îi spune pentru prima dată că atunci când el se zbătea între viață și moarte, Hakan a reușit să meargă în Elveția și să-l aducă pe acel medic deosebit ca să-l poată opera, deoarece în Turcia nu s-a găsit niciunul care să poată să facă lucrul acesta. După câteva momente, Hakan și Zuleiha îi dau vestea lui Fikret că sunt rehotărâți să se căsătorească. În curtea conacului își face apariția un bărbat din Carac, o localitate din munți, care pare a fi disperat din cauza soției sale, care e pe moarte, însă nu poate fi dusă la spital, deoarece podul de legătură cu lumea este rupt, iar mașinile nu-l pot trece. Totul este pus la cale de Hasmet Ciolac, care își trimite oamenii ca să taie funiile de legătură ale podului, pe care Zuleiha îl va trece, probabil cu calul. El mai afirmă în fața oamenilor săi că mâine pe vremea aceasta Zuleiha va fi înmormântată în Ciucurova. Mulțumim! Pe curând la un nou rezumat!